Chemi, chemi, boca ceca. Chemi, chemi, boca ceca. Ce de lucruri vrem să aflăm? De ce? Ce de lucruri vrem să învățăm? Cine? Sunt trei prieteni curioși, vor să știe tot. Chemi, chemi, boca ceca. Chemi, chemi, boca ceca. Spunem tot ce vrei? Da! Cât număr? 1, 2, 3. Da! Chemi, Chemi curiosul. chemi, boca ceca. Episodul 6. Fluture sau molie? Fluturaș, fluturaș, mititei și drăgălaș. Hei, tu cine ești? Sunt repetător și locuiesc în pădure. Hei, Chemi, ce faceți aici? Mă uitam la un fluture împreună cu repetătot. Fluturaș, fluturaș. Wow, ce frumos e! E alb. S-a așezat pe capul tău. Parcă ai o clamă de păr în formă de fluture. Serios? Cum arăt? Aha, ești foarte frumoasă, bineînțeles. Ua, și repetătot e frumoasă. Furnicuță frumoasă. Oare cum se numește acest fluture? Din moment ce e alb, poate îi se zice fluturele alb. No, e prea simplu. Cred că are alt nume. Vreți să aflăm? Super! Hai să întrebăm buturuga. Ea știe tot! Să pornim! Ce se întâmplă? Ce este acolo? Vrem să aflăm, vrem să învățăm. Hai cu noi! Da! Haide, buturuga! Du-ne jos! Yep, Wow! super! Wow! Da! Eu sunt Boca și caut informații pe internet. Eu sunt Ceca și caut informații în cărți! Hai să aflăm ce specie de fluture este acela. Suntem pregătiți să începem! Ce aici? Asta o fi? Nu. Wow! Am găsit ceva! Serios? Ce fel de fluture este? De fapt, nu e un fluture. Cum? Nu e fluture? Atunci ce e? E o molie. O molie? Ce ciudat! Mie mi se pare că seamănă cu un fluture. Poate, dar în carte scrie altceva. Chemi, ești pregătit? Da? Mai întreb! Chemi, chemi, pătrunde în paginile cărții! Da? Hei, e vreo molie pe aici? Ieșiți să vă văd! Uite, e fluturele pe care le-am văzut! Fluture? Nici vorbă! Sunt o molie! Dar ești frumoasă ca un fluture! Are dreptate. E o specie de molie foarte frumoasă. Și tu ești tot molie? Da, sunt o molie. Îți plac aripile mele cu dungi? Ești la fel de frumoasă ca un fluture! Vreau să te pun la încercare. Sunt un fluture sau o molie? O molie? Corect! Chiar te pricepi? Hei, dar eu sunt un fluture sau o molie? Cred că o molie! Greșit, sunt un fluture. Oh, ce greu e! Cum să deosebesc fluturii de molii? Stai să vedem dacă îți pot explica. În primul rând, fluturii, când se așează, își țin aripile apropiate, în timp ce molile le țin larg deschise. Dar sunt și câteva specii de molie care stau cu aripile apropiate. Am înțeles! Hai să-ți mai arăt și alte molii interesante. Ta-da! Aceasta zici că e o frunză. Wow!
Chiar seamănă cu o frunză. Iar aceasta zici că are un ochi de animal. Wow, pare o bufniță. Eu cine sunt? Tu? Nu ești un bondar? Greșit? Sunt o molie colibri. Nu mai face glume, ești un bondar. Ba nu, arăt ca un bondar ca să mă apăr de dușmani. Wow! Zboară ca un bondar. Wow! Molly care arată ca fluturii și ca bondarii. E interesant să privești molile. Chemi, chemi! M-am întors. Cum a fost călătoria, Kemi? Moliile sunt foarte frumoase și uimitoare. Uimitoare, uimitoare! Mereu am crezut că moliile sunt urâte și că fluturii sunt frumoși. Cred totuși că fluturii sunt cei mai frumoși. Da, am găsit atâția fluturi frumoși. Vrei să-i vezi, Kemi? Wow, fluturi! Sigur că da! Chemi, Chemi intră în cyberspațiu! Fluturași, fluturași, mititei și drăgălași! Ha? Unde sunteți? Suntem aici! Wow, ce de fluturi albi! Este fluturele alb al verzei. Ce frumos e! Da, ce face acolo pe floare? Se hrănește cu nectar. Wow! Fluturii mănâncă nectar ca și albinele! Bună! Și eu sunt un fluture. Poți să ghicești la care dintre capete e capul meu? Nu știu, nu-mi dau seama. E chiar aici. Coada acestui fluture seamănă perfect cu capul său. Asta ca să sperie dușmanii, precum păsările, și să-i încurce. Hei, salutare! Ghici cine sunt eu? Ei, parcă te-am mai văzut undeva. Sunt faimosul fluture coadă de rândunică. Da! Fluturele coadă de rândunică. Salut, uită-te și la mine. Wow, ce modele frumoase sunt pe aripile tale. Da, modelul de pe aripile mele seamănă cu ochii de șarpe. Ochi de șarpe, serios? Chiar cum vin pe lume fluturi, ies din nouă? Da, exact. Fluturii ies din ouă. Din ouă ca acestea. În primele stadii de viață, omizile de fluture cresc în aceste ouă rotunde, pe care le părăsesc la un moment dat. Ce foame mie! Cred că voi mânca coaja oului. Aceste omizi se transformă în larve. Timpul trece și... Tadam! Wow! Din cocon iese un fluture! Mă sufocam acolo înăuntru. Acum sunt liber. Wow, ce plăcut e să fii afară. Wow! Fluturii aceștia frumoși au ieșit din nouă ca și mine. Uimitor! Chemi, Chemi! Ta-da! Bine ai venit, Kemi! Ți-au plăcut fluturii? A fost senzațional! E uimitor modul lor de creștere. Și repetă tot crede același lucru. E uimitor! E adevărat? Mie mi se par foarte simpatici în stadiul de omidă. Wow! Un car cu Kemi! Vreau să văd și eu! Wow, e Kemi cu o molie! Wow! Îl voi pune în colecția mea. Am aflat, Da! am învățat. Yuhu! Molile au aripi cu modele drăguțe. Din ouă ies fluturași super. Am aflat, Da! am învățat.
Dublajul a fost realizat în studiourile Empire Video Production. Au dublat în limba română Cristina Păun, Bogdan Polaru și Carmen Palcu. Regia Laurean German. Inginer de sunet Radu Florea.